Salutare tuturor și bun venit la un nou episod din Jurnal de Cultură, primul episod despre cereale. Vreau să vă arăt în acest material cum identificați atacul de muscă, musca cerealelor. De ce avem această nouă problemă? Pentru că nu mai avem un tratament sămânță eficient. Au fost interzise aceste neonicotinoide și normal că au apărut primele probleme și la cultura de cereale păioase, nu doar la floare și porumb. Ei bine, dacă în sola dumneavoastră cu gru sau cu orz vedeți frunze galbene, ceva de genul acesta, vedeți cum s-au îngălbenit frunzele, primul lucru la care trebuie să vă gândiți este că aveți atac de musca cerealelor. Trebuie să luați o plantă de grâu, să o smulgeți cu totul, atenție, pentru că larva se instalează la baza plantei. Și voi încerca eu acum să vă arăt. De exemplu, amândouă au atac. Voi încerca cu prima plantă. Asta este ok. Aici este punctul unde larva a ros. Gata, am găsit-o. Nu întotdeauna am noroc și nu întotdeauna am răbdare să o găsesc, dar se pare că am găsit-o acum. Nu știu dacă se vede foarte bine. Dar aceasta este larva de musca cerealelor. Este impropriu zis larva de musca cerealelor pentru că sunt vreo 4 sau 5 muște. Să le numesc așa. Și doar cineva care este pasionat de entomologie foarte, foarte tare le poate deosebi între ele. Singurul insecticid, din punctul meu de vedere, care este eficient este mospilanul. Nu știu cine produce insecticidul ăsta, că am uitat. Nici nu e bine că am zis numele comercial pe cameră. Dar mospilanul este singurul neonicotinoid care a mai rămas cu omologare și, din câte am înțeles, a primit omologare pentru următorii 3-4 ani, ceva din ăsta. Acum prețul lui și cât de bun este, dumneavoastră stabiliți. Aceasta este larva de musca cerealelor cu pricina, care provoacă foarte, foarte multe daune. Ia uite, astea avem aici.